Așa. Pentru Ema Maria și pentru toți care au copii, în mod special pentru cei care au fete, să aibă noroc din copilașilor. Așa, așa, așa. O melodie care se potrivește lucrul ăsta al nostru. Alte locuri se doare bună, Dă-i nu e mai foarte fericire și multă speranță, să mai vă noroc în viață. Eu pentru fetița mea plecând toată eu nu contează viața mea, contează regina mea, regina mea. Bucată din mine, nimeni ca tine, fetița mea, că sunt la durere, două de putere, ca tine nu e luată. Bucată din mine, nimeni ca tine, ca și tine e mea, că sunt la durere, două de putere, fericirea luată. Te rog urși doare bună, dar nu e mai soartă bună. Eu pentru regina mea o mă bădum în Anglia. Nu contează viața mea, contează regina mea, cât doi mai avea putere, am să-i fac orice plăcere. Eu pentru fetița mea am rupt în două Anglia și toată Europa, dar pentru fetița mea nu cade din mine, nimeni ca tine, fetița mea. Că sunt la durere, tu vă dai putere, ca tine nu e vânta. Noi vă mulțumim din suflet și vă dorim în continuare distracție plăcută, să dea Dumnezeu să ne vedem cu bine și cu bucurie. Și bineînțeles că Costea al nostru a fost, este și va rămâne un apropiat al familiei Nicolae Guță și al formației Nicolae Guță. Distracție plăcută în continuare!